Hei tuturor! Astăzi vă prezint niște pantofi super cool de la Claudio Casini, disponibil pe ameli.ro. Aceștia sunt perfecți pentru orice ocazie. Sunt confecționați din piele naturală de vițel, ceea ce înseamnă că sunt durabili și de calitate superioară. Branțul din piele naturală, cu burete pentru extra confort, face ca fiecare pas să fie o plăcere. Talpa este mega flexibilă și confortabilă, iar designul perforat realizat cu laser permite piciorului să respire. Au și returi și vârf rotund, fiind atât practici cât și eleganți. Nu doar că sunt frumoși și eleganți, dar și foarte comozi, perfecți pentru a fi purtați întreaga zi. Disponibil în mai multe culori, deci sigur găsiți perechea perfectă pentru voi. Verificați acești pantofi și alte mii de modele pe ameli.ro. Link în bio.